ziua, doamnelor și domnilor! Bună ziua, Iulia! Bună ziua! Uite că am ajuns la cel de-al 9-lea episod. Așa ajungem înspre final, când ne e lumea mai dragă. Când ne e lumea mai dragă, dar ia spune-mi tu, dacă tot vorbim de lume dragă, care a fost prima ta colecție? De când, știu că de mult colecționezi. Ce colecționezi știm, dar prima colecție? Andreea, vei fi uimită. Are legătură cu făurirea lumii. Dar eu, evident, nu știam pe atunci. Prima mea colecție a fost o colecție de arici. Deci eram absolut pasionată de arici. Adunai aricii de la Viștea? Da, aricii de la Viștea, pe care am căutat toată copilăria mea să îngrijesc, să iubesc, să mă joc cu ei. I-am transportat simbolic la București, am început să-i caut prin magazine de jucării peste tot, deci am avut o colecție de arici. Nu mai am pentru că au plecat înspre casele copiilor, acolo unde le era locul. Dar asta este prima mea colecție și am mulți martori. De fapt, tu ne dezvălui tema celui de-al 9-lea episod. Și cu uimire și cu mare bucurie am realizat că, așa cumva intuitiv, am ales cel mai important animăluț, martor al făuririi lumii, pentru că în foarte multe legende, în majoritatea legendelor, ariciul a fost martor la facerea lumii. Deci astăzi o să povestim despre facerea lumii. O să povestim despre facerea lumii și o să spunem povești despre facerea lumii din acelea cinematografice, cum ne plac nouă. Și dacă avem timp, și sper să avem timp, o să vorbim și despre săvârșitul lumii, despre sfârșitul lumii, așa cum apărea în mitofilozofia țăranilor, cum și-l imaginau, care credeau că sunt semnele ce le aduc și așa mai departe. Adică două subiecte de altfel foarte actuale. Da. Hai să începem. Începem cu facerea lumii, începem cu povestea și Andreea. Citim în tandem poveștile astea? Da. Și ne oprim între ele sau ne oprim după două. După două povești. Haide, prima dată o citești tu. Dumnezeu a făcut pământul ca o minge și apoi l-a întins cum a întinde un aluat. Pământul a fost drept, neted ca pe palmă și când te uitai, vedeai peste tot locul. Dar ce folos? Că pe pământ izvoare, apă nu erau. Merge Dumnezeu la arici și îl întreabă: Ei, cum îți pare? Am făcut frumos pământul? Da, frumos, i-a răspuns ariciul, dar oamenii pe dânsul, vite, să știi că nu vor putea trăi căci n-au apă. Apoi dară, fă tu cum știi, i-a zis Dumnezeu. Ariciul a luat și s-a băgat pe sub pământ și-a ridicat munții, a făcut gârlele, a scos izvoarele și de la dânsul pământul e așa deluros și râpos cum îl vedem. Și o a doua poveste. Dumnezeu a făcut pământul din început nu rotund ca un măr, cum spun învățătorii, ci drept, tocmai ca un șez foarte întins, fără dealuri, fără văi. De dedesubtul lui numai apă și el plutește pe apă ca o scândură pe un lac, dar lesne s-ar cufunda dacă n-ar sta pe doi pești foarte mari care îl țin veșnic în spinare. Munții, dealurile și văile s-au făcut în urmă și iată cum. Într-o vreme, peștii care țin pământul în spinare, înfurindu-se, au început să se zvârcolească tare. Atunci pământul, clătinându-se și cutremurându-se cumplit, pe unele locuri a crăpat, formând văile, iar prin alte locuri valurile apelor l-au ridicat în sus, formându-se munții și dealurile. Tot atunci se spune că s-ar fi deschis în pământ și izvoarele care hrănesc cu apă râurile ce curg prin văi. Dovada cea mai bună ce o are poporul că pământul stă pe apă e că cu cât se sapă mai jos în pământ, cu atâta se dă de mai multă apă. Pricina cutremurului de pământ nu e alta decât mișcarea peștilor ce țin pământul în spinare. Pământul are margini de jur, împrejur și de la marginea lui încolo nu mai apă. Tot pe apa de la marginea pământului stă bolta cerului. Zice că Dumnezeu, când a urzit lumea, a urzit prea mult și nu încăpea sub ceriu. Ce să facă? Ce să dreagă? Ia și trimite pe Albină să întrebe pe arici. Albina a mers la arici, dar acesta nu a vrut să-i spuie. Zice, dacă-i Dumnezeu, lasă că știe el singur ce să facă. Albina cu minte nu s-a dus, ci s-a ascuns lângă borta lui.
Ariciul, crezând că e singur, zice la sine: el mă întreabă pe mine ce să facă, dar de ce nu strânge pământul în mână boț, că s-ar face aici dealuri, colovăi și ar încăpea? Albina, cum a auzit, a zburat la Dumnezeu și a spus: Dumnezeu pentru lucrul acesta a blagoslovit-o să facă miere și oamenii să mănânce, și de aceea e Albina bună la Dumnezeu. Astea sunt atâtea primele. povești, atâtea filme. Da. Atâția absolut, arici, atâtea albine. Absolut fabulos, mi se pare. Nu știi, se spune că dacă nu o să mai avem albine, vine sfârșitul lumii. Nu o să mai reziste nici lumea asta fără albine. Nu se poate fără ele. Dar nu știam că de fapt albina e cea care l-a ascultat sau i-a șoptit lui Dumnezeu. Mai avem și altele? Cât de frumoase sunt despre facerea lumii. Da, și despre peștii care țin pământul și deci absolut, absolut fabulos, despre marea cea fără de sfârșit. Da. Uite, mai avem una. Mai avem una? Da, mai avem două. Mai frumoase avem două. Tare. Ia să vedem, spui tu. Asta zice că la începutul lumii, când încă nu se pomenea nici de căpcăuni, nici de uriași, nici de pitici și nici de tătari, și încă nu se făcuse pământul, pe vremea aceea cerul era mic, nu cât e azi. Atunci Sfântulețul, voind să prășească oameni, s-a apucat să urzească pământul într-o marți și a lucrat la el 4 zile. Vineri seara isprăvise urzeala și rămăsese bătătură multă, dita-i mormanul de pământ. Ce să facă cu atâta bătătură? A trimis pe albină la arici să-i ceară sfat. Cum mă găsi el pe mine, un înțepoșat și un zgârcit, zise necăjit și svâr cu întăciune după albină. După ce ieși, ariciul început să tăinuiască singur. Ce nu poate să facă și el? Văi adânci, munți, dealuri înalte, până când s-o isprăvi bătătura? Și de ce nu face pământul tot cât cerul? Și atât i-a trebuit albinei, care asculta la ușă. S-a dus de-a spus lui Dumnezeu și așa a făcut Sfântulețul după povața ariciului. Și-a sfârșit munții, dealurile și văile sâmbăta. Pe cer a pus și soarele, care nu e decât un ochi al lui Dumnezeu. De aia, când mergem de-andărătelea, soarele plânge și diavolul râde. Absolut fabulos. Deci nu e bine să mergem de-andărătelea, trebuie să mergem tot înainte cu gândul, cu fapta și cu toată ființa noastră. Frumoase și povești. Să nu uităm că soarele este ochiul lui Dumnezeu, iar proiecția lui simbolică pe pământ este focul. Și în jurul soarelui se învârte întregul nostru calendar popular, cu toate sărbătorile lui, cu toate divinitățile care mor doar ca să renască. Că timpul țăranului român este ciclic, iar viața fără de moarte este prin moarte și regenerare, nu prin moarte și înviere. Acest lucru l-a adus creștinismul și este fabulos că se întâmplă așa și că avem cele două lumi care au fuzionat în acești 2000 de ani, iar poveștile biblice se împletesc atât de frumos cu cele mitologice și toate la oaltă ne aduc în ființa noastră cea adevărată. Și păstrează acest tetos și, nu știu, cred că e totuși ADN-ul nostru și rural, sursă de inspirație pentru ilustrator, pentru designer, pentru oameni creativi. Pentru copii, pentru educație, pentru noi povești, poate pentru noi înșine să ne cunoaștem, să știm măcar cine suntem, care sunt vocile pe care le avem înăuntrul nostru, cum se manifestă. Și este absolut minunat că putem compara ce avem noi pe parte de facerea lumii ca mitologie cu povești din alte spații îndepărtate, să vedem cum s-au regăsit, ce au crezut oamenii arhaice acelor civilizații despre facerea lumii și o să ne minunăm pentru că vom vedea interferențe, dar vom găsi și vom afla povești cu totul speciale, total diferite de poveștile noastre. Pentru că după ce s-au culcat oamenii, Dumnezeu s-a apucat să facă soarele. A scăpătat toată cu cremenea în piatra cea scumpă, dar nu l-a putut face. A ieșit o sabie. A scăpătat a doua oară și s-a făcut o grămăjoară, o pâine mică, rotundă.
Dumnezeu a suflat Duh Sfânt și s-a făcut soarele, mare și luminos, mai mare decât pământul nostru, și l-a dat de grabă sub pământ. Când a socotit Dumnezeu, a sculat oamenii. Se uitau toți cu mirare în toate părțile. Zorile roșau cerul, întunericul din ce în ce mai tare se ștergea și ziua albă acoperea întregul pământ. Oamenii se uitau plini de bucurie unii la alții. Iată că, într-un loc, pe cer, o strălucire tot mai mare se arăta, iar de sub pământ se ridica pe încetul ceva rotund strălucitor din calea afară, încât le lua vederile privându-l. Era Sfântul Soare, răsărea. De spaimă și de bucurie mare au căzut cu fața la pământ. Diavolul, de unde era, s-a șters și el de grabă pe ochi. Tu, dar ce asta? Vine fugă la Dumnezeu să-l întrebe. E soarele, zice Dumnezeu, care va lumina lumea de acum înainte. După ce s-a săturat îndeajuns de privit, Dumnezeu s-a înturnat la oameni și le-a spus: vedeți, v-am făcut să fie frumos pe lume și să vă fie bine. Aceasta este soarele care vă va da lumină și căldură. De acum cât va fi lumea, așa are să fie, dacă vă purtați bine și mă veți asculta pe mine. Dacă veți ține poruncile, cum vi le voi da eu, și știi a cinsti zilele. Oamenii cei doi dintâi, cât au dormit, au uitat că zilele sunt copiii lor. Aceasta e duminică, zice Dumnezeu, e sărbătoare, să o cinstiți și să o țineți, să nu lucrați. Aceasta e luni și celelalte ne sunt pentru lucru și vor mai fi și sărbători, să le țineți și să le cinstiți, că veți avea bine pe lume și noroc. Și din nou am ajuns la această antropomorfizare extraordinară a timpului, a zilelor, o lume absolut fabuloasă, a facerii soarelui, a nașterii astrelor. Deci toate le făcea Dumnezeu Sfântuțul și oamenii atât de frumos și le imaginau. Da. Și el era, uite, prin aceste diminutive era apropiat, era aproape de oameni. Nu era de înspăimântare, era așa, de-a lor. Eu mă gândeam, când citeai, la bisericile din lemn, din Maramureș, care au în pronaos soarele și luna. Cu ochișori. Cu ochișori. Da. Și foarte, foarte interesant finalul acestei povești, că dacă mă ascultați, dacă ține sărbătorile și așa, și dacă nu ieșiți din rânduială și din porunca mea, bine va fi. Pentru că semnele de sfârșitul lumii, de săvârșitul lumii, cam astea sunt. Se spune că diavolul cel mare tot una întreabă: se mai scriu ouă de Paști? Adică se mai încondeiază? Iar dacă răspunsul este negativ, atunci vine el și pune stăpânire pe lume. Și tot așa se spune că atunci când nu se vor mai auzi colinde peste sat, vor veni diavolii și vor pune stăpânire pe satul acela. De asta e atât de important ca cetele de colindători să se constituie, să se împlinească ritualul. Deci erau semne de rânduiala lumii. Erau semne de sfârșitul lumii. Nerespectarea acestor credințe, acestor obiceiuri, pentru că legea lor e din străbuni, legea lor e sfântă, datina e sfântă. Dar să știi, Iulia, că noi am ajuns la sfârșitul episodului. Vai, și despre săvârșitul lumii vorbim altă dată. Poate mai bine așa. Despre săvârșitul lumii cred că vorbim în următorul episod și în ultimul, ca să-l săvârșim cum se cuvine. Bine. Mulțumim frumos, ne vedem în episodul 10.